Ian Porumbescu, Ștefan Gurar, clasa profesoarei Viorica Andriuța, la pian Daria Chiserița. Profesor Alexandra Stoșniva. Experiență foarte frumoasă, un tango pregătit de antrenorii noștri, domnul Sergiu și doamna Alexandra. Noi am venit să prezentăm Colegiul Național de Coreografie prin acest tango. Cum te numești? Mă numesc Cezara și am dansat împreună cu partenerul meu din școală, Maxim. Dorim succese, să plăcut. Ce planuri ai? Ești din Chișinău? Da, vreau să-mi deschid un club al meu, să am și eu copiii mei, colectivul meu. Business. Da. Business class. Da, da. Dorim succese. Mulțumesc. Cele bune. Mulțumim frumos pentru poze. Încă o dată, cum te numești? Cezara.